regăsit la primul meu videoclip de pe acest canal cu Minecraft. Ce spawn bună. Da. În fine, așa. Știu că n-am mai postat de mult, îmi pare rău, dar nu mai zic nimica, așa. Dar vara aceasta am zis, hai să fac o pauză de la canal de YouTube. Dar am zis acum, hai bă, că n-am mai postat din mult timp. Hai să mă reapuc și eu leac cât de cât acolo cu un pic de Minecraft. Doamne, ăștia zici că sunt din epoca de piatră. Ba chiar mai rău la cum sunt îmbrăcat. Ia, ce-i în casă? Bun, pâine. O carte, un cartof. Asta e bine. Patul o să-l iau. Pentru o secundă am crezut că puiul ăla de porc n-are picioare în spate. M-a lăsat așa puțin cu traume, de ce să mint? Da. Mă. În fine. Așa. Bun. Casa asta n-are decât așa, la fel. Mă, cam sărăchie în satul ăsta. Deci very mult pentru cartof. Omoară ursul? Da, gen... Help. Da. Mamă, pui astea de urs și mai enervant. Ce mai răi, de fapt. Cred că o să pun pe inventory. Da. 100% o să pun. De ce nu mergi? What? Ce e asta? Bă, dar de ce nu merge keep inventory? Bă, ce mă? Operator. Da. Dar de ce nu vrea mobil foc? Păi, bă, dacă mă duc acum în sat, iar o să mă omoare urșe. Da, mă duc, poate mergi. Poate dacă-i dau viteză mare, poate merge. Cercarea moarte n-are. Dacă ursul mare... Help! De ce un căcat de urs, pui de urs, dă atâta damage? Doar un pui de urs! Na, fraieri! Hai, vin așa mare mai acum. Bă, ăla vin după mine. Bă! Puiul ăla de urs omoară săteanul și ai răngolem stătea acolo pe munții cel. Nu avea nicio treabă. Op, la suprafață! Bun. Acum trebuie să găsesc un loc. Mă, am nevoie de lemn. Ce cu? Bun. Hai că o spun o leacă pauză până ajung pe o insulă.
Dacă ar vrea și Mobil Fox-ul. Pauză gen. Bă, uitați ce am găsit. Am găsit templu. Bă. Da, gen o să mă îndepărtez ca să nu mor gen instant din cauza la nu văd steaua mea. Reclama reclamelor. Da. Am ieșit de reclamă și când am ieșit eram la 5 metri sub apă, mort. Iisus! Poate e o altă insulă, hai că e altă insulă. Unde-i căcatul ăla de urs? Mă duc pe acolo, poate pot să ajung pe o altă insulă, unde nu sunt urși. Da. Ursul ăla are treabă cu mine, cred că. Urși. Du-te. Du-te. Bă. Hai, largule, mai rapid că ia ursul după mine. Mine, ursache. Bă. Oricul ăsta mi trebuie să nu cred că da mine. Bun. Bun. O altă insulă. S-ar putea să nu mă mai omoare urșă. Deci dacă îmi fac o casă ar fi perfect. Momentan. Bun. Așa. Bun. Bună, ceva de arăs. Bun. Hai mă, domne, odată, fă lemn. Bună ziua. Bun. Nevoie de niște torțe neapărat. Revin când se face zi. Bun, s-a făcut și zi între timp afară. Am făcut și camera, unde o să stau, cred că, o perioadă de timp. Am oricum de n-am murit. Dar da. Creeper-ul ăsta am bubuit mai tare decât am bubuit eu. Decât mi-a bubuit cineva dință din față, adică extraordinar de tare.
Nu. Așa, pentru că vrea să mă omoare când am ieșit prima dată afară, dar după s-a liniștit. Frumos, sper. Da. De când ăla n-am să întreb ce făcea cucurul. Sau stați așa, o spun o leacă piua că am o leacă de treabă cu WC-ul. Bun. Am venit și eu. O să trebuiască să mă bag în pământ. Da, mănânc Milka. În cazul în care vă întrebați ce mănânc eu acum. Bună ziua! Știu că mor de foame și că ar trebui să omor acei porci, dar am nevoie de lumină în casa mea. Și m-a speriat de papagalul ăla. Nu știu de ce, dar am avut impresia că e un helicopter de armată. Și Doamne iartă-mă asta. Asta e o iguană. Asta e un castor, cred că. Întotdeauna mi-am dorit să am o iguană. Doamne, sunt atât de frumoase și cu, mai ales iguana aia cu barbă. Aia îmi place foarte mult. Chiar că, dacă ați putea să alegeți orice animal de companie, ce animal de companie v-ați lua? Eu mi-aș lua, că am papagal, am iepuri, dar cel mai mult mi-aș dori o iguană. Deci sunt atât de frumoase. Când eram mai mic îmi plăceau șerpii, doar că mi-am dat seama că să ai un șarpe e un risc cam mare. Și, bă, o iguană nu sună atât de rău, adică e practic tot un șarpe, doar că cu picioare. Dar o iguană poate să mănânce și fructe, pe când un șarpe nu cred că poate să mănânce fructe. Mănâncă și carne iguana, doar că, bă, altfel e o iguană decât un șarpe. Plus de asta, șarpii mai au venin, șerpii. Na, mai nașpa cu șarpii. Dar o iguană, bă, și aia cred că conține venin, sigur. Bă, da, nu te mușcă așa, adică, na, nu știu. Dar, oricum, cum arată un șarpe, e simplu, dar o iguană cu barbă, mamă, ce frumoasă e. Bă, mor de foame și mi se termină și timpul. Da. Cred că o să închei videoclipul aici, o să mai stau eu și o să mă mai joc. Nu. Și o să mai stau eu să mă mai joc ca să mai fac rost de lucruri. Și până data viitoare, sper să ne revedem la un nou episod din Minecraft. Pa!